Eu, ba nu. Deci, după cum s-a luat vedeți, curentul. s-a aprins curentul. Am un coleg aici, e foarte speriat, nu? Da, foarte. De fapt, tu ești mai mult speriat. Deci, bă, așa că Becul se tot stinge și se aprinde. Da. Și culmea că curentul e luat, deci n-are nicio... Curentul e luat, dacă vreți, băgăm telefonul meu, l-am încărcat și să vedeți. Da. Chiar nu e. Și Apropo, cineva l-a tras de glugă. Da, nu glumesc chiar. Și apropo, mă cheamă Robert și nu uitați să intrați pe canalul meu de YouTube. Pampu Robert, căutați. Și vă dă și popa Robert, dar scrieți acolo prezentare, așa că vedeți. Da, eu sunt Tudor, canalul nou, că m-am apucat să fac și pe telefon. Sunt foarte speriat oarecum. Nu știu ce se întâmplă, dar e horror. Ori să lua curentul, ori eu nu știu ce să mai cred. De obicei când aud banca că face tiu, înseamnă că s-a luat curentul. Banca a făcut tiu și becul s-a stins deodată din cauza că nu mai era curent și a venit colegul meu, tot era luat curentul, am închis toate becurile ca să-mi facă scurt circuit și uitați, e lumina aprinsă. Îmi pare foarte rău că n-am putut să vă arăt. Foarte, foarte speriat. Nu știu ce să zic. Dar am văzut când s-a aprins becul. Am văzut dintr-o dată s-a aprins becul. Și chiar că nu este nimeni, dacă vreți ne ducem și filmăm să vedeți că nu este nimeni în casă. Nu. Și chiar că nu facem mișto. Da, nu facem. Ne dați ori nu ne dați. Nu știu ce să spun. Eu am fost Tudor, la revedere. Dacă se mai întâmplă așa, o să-mi iau gâtul. La gât îmi fac fel mare. Marea parte. Termină, bă. Și o să mă duc să văd ce-i cu becul ăla. În afară de bec, cam atât. Dacă e vreo fantomă, avem o porcărie de aia, o brichetă de aia și avem spray anti-inflamabil. Și dăm cu spray-ul. Aprindem bricheta, spray-ul e în baie și intri tu. Ți-e frică? Da. Serios? Da, bă, că acolo stă să mor eu. Deci cum mă mut din cameră, dacă stau aici, aud sunete din bucătărie. Dacă stau în bucătărie, aud sunete de aici. Deci e imposibil. Și după ușa aia asta ar putea să fie fantom. S-ar putea. Filmăm. Hai, bă, unde e aia? Uite, bă, bricheta. Și unde e spray-ul? Spray în baie. O să vă arăt cum să faceți una de la. Bă, Tudore, toată lumea știe. Bun, asta o să fie armă anti-fantome. Ba nu, stai că nu Da, merge chestia Păi bă, asta. dai cu spray pe ăla. Și acum dai foc. Așa. Cam așa faceți armă. Mă rog, dați cu spray-ul. Da. Nu faceți asta acasă decât dacă sunteți urmăriți de fantome. Eu am fost Tudor, nu uitați să dați like, la revedere!